juvaiergiul. Spun bătrânii că pe vremuri, în ce țară, nu mai știu, ar fi viețuit odată un bătrân juvaiergiu, care în orice întâmplare, și la bine și la greu, el zicea întotdeauna: mare este Dumnezeu. Peste țara aceea însă, crud, cu sufletul hapsân, împărat din întâmplare era tocmai un păgân, care, auzind creștinul Domnului că aduce slavă, începu să-i poarte în suflet ură crâncenă, grozavă. Într-o zi îl chemă la sine și cu gânduri de mișel din împărătescui deget scoase un frumos inel și arătându-l cu îngânfare făcătorului de cruci, i-a fost zis să-l iei, să-l cureți și în 3 zile să-l aduci. Am ți-l curăț, împărate, zice iute omul meu, fără a-și uita să spună: mare este Dumnezeu. Sub pretext că vrea să pună în cutia lui inelul, împăratul s-a dus iute într-o cameră mișelul și, scoțindu-i piatra scumpă ce orbea jucată în zare, a deschis apoi fereastra și a aruncat-o colul mare. I-a fost dat apoi inelul și i-a zis: o să se vadă cât de mare e Dumnezeu. Omul a luat cutia și s-a dus la el acasă. A lăsat cutia închisă și s-a așezat la masă. Apoi și-a văzut de treburi, cum știa să-și vadă el, fără să se mai gândească la minunea de inel. Dar a 3-a zi, scoțindu-l din cutia lui să-l șteargă, văzând piatra că îi lipsește, îl cuprinse jale largă. Plânse mult, pe urmă zise: mare este Dumnezeu, dar când o afla împăratul, oare ce m-o-i face eu? Chiar în clipa aceea însă veni baba lui bătrână cu o piatră orbitoare în uscata ei de mână. Ia te uită, zice dânsa, tăind peștele pe vatră ca să fac de prânz o ciorbă, am găsit această piatră. Ah! A suspinat bătrânul, nu degeaba tot zic eu, în tot locul, la tot pasul, mare este Dumnezeu. Piatra ce-ai găsit-o în pește este cu adevărat a inelului pe care l-am luat de la împărat. Curățind apoi inelul, a pus piatra în locul ei și s-a dus la împărat, glăsuindu-i cu temei: împărate, aduc inelul, ruginise tare rău. Da, l-am curățit oglindă, mare este Dumnezeu. Da, cum puteți ai găsi piatra? Împăratul zise tare:
când a fost de mine scoasă și aruncat acolo mare. Povestind vaiergiul tot ce el avea de spus, zise iar smerita vorbă, ridicând privirea în sus. Mare este Dumnezeu, slavă Lui, pe veci, amin. Și auzind așa împăratul, se făcu și el creștin. Amin.